CBX Eu sunt mă Biju. Mariano. Asta rupe țara. Alo, 210! Am în lista o gagică, păsărică, singurii. Bună, bună, rău, bună, bună, rău. Și de când s-a despărțit vrea să își facă iubit. Îmi duce lipsa de bărbat, pune poze hot, hot. Feeling horny, rău de tot, rău de tot, rău de tot. Și-mi dă mesaje directe cu emoji inocente și propuneri indecente. Vrea gândilată, vrea pupată, vrea mușcată, vrea legată. Câteodată se dezbracă și e jale cum arată. Vrea sărutări pe trup, de la buric până la gât. Că e singură, e jale și are pofta cea mai mare. Vrea gândilată, vrea pupată, vrea mușcată, vrea legată. Câteodată se dezbracă și e jale cum arată. Vrea sărutări pe trup, de la buric până la gât. Că e singură, e jale și are pofta cea mai mare. Iese daltă de senzații, nu mai caută relații. Nu mă vrea, nu mă vrea. Indicații, obligații, amor fără complicații. Merge maxim 2 stații. Își trăiește